Salut, sunt Luca și bine v-am găsit pe canalul meu de YouTube. Astăzi jucăm pe un server foarte special, Mineplex. Acest server este premium, deci să nu credeți că oricine și oricine joacă. Oh, ce șapcă. Acesta e primul, după cum vedeți, mi-am skin, mă cheamă Orange Sim. Acest skin eu l-am creat, mi s-a părut foarte interesant. Ironex, serios? Pe bune. Da, serverul ăsta e foarte interesant. E vreun fraier pe aici? Nu cred că e. Bun, cred că tura acesta va fi una bună. Bine, nu joc de foarte mult timp pe acest server. E foarte interesant. Ok, mi-aduc aminte un copac roz. Uite un gest. Trebuie să fie o sabie sau ceva. O baricadă și un leather tunic. Mai avem un leather tunic de ăsta. Uite un gest. Oh. E bine. Ok, de aici nu știu dacă pot să sar direct în apă. Da, hai să nu încercăm. Și că serverul acesta este premium, bine, v-am mai spus. Marca, cred că o să facem așa. Puiul o să punem aici, parca baricada aici și asta aici. Acum haideți să sărim pe copăcii. Bine, ne-am îndepărtat ceva de civilizație, ca să spun așa. Nici măcar nu mai avem. Uite și căsuțe. Asta e bine. De fapt, trebuie să rămânem pe partea asta. De ce? Pentru că, după cum vedeți, acolo un pod și podul începe de pe partea aceasta. Așa. Uite-l pe acolo. Ok. Dacă voi încheia episodul pentru că nu am timpul necesar. Mai stai aici? Ia uite aici. Hai că e mort. Ok, perfect. Avem buți de o armură mai bună. Perfect. Bine că am mâncat-o. Îmi dă de a regenerare. Bine. Interesting. Păi ia să spunem noi măcar ca asta aici. Nu. Asta pentru că aia dă foarte mult hunger și nu vreau să mi-o consum. Vă place muzica? Lăsați-mi în comentarii ce muzică vă place. Mă gândesc să pun o muzică în fundal. Perfect. Perfect. Super. Avem sabie de piatră. Și să mergem pe pod, că podul este cam aici. Bun. Așa, pe aici. În runda aceasta suntem foarte buni. Uite, mai suntem 7 deja, ce bine. Am și level 1. Înseamnă că pot să-mi enchantez. Uite-l pe altul. Ok, haideți jos. Ca să-l putem bate. Aoleu. Pușcături deja. Ia fii atent aici. Nu.
Oh, nu. Plecăm. Aoleu, aoleu. Bine, nu-i bine. Aoleu. Cred că presupun a câștigat. N-a făcut bine că m-am dus la luptă. Acum nu cred că mai pot să ies de sub căsuțele astea. Super. Uite, o luăm pe la mal pe acolo. Cred că ați văzut cu cine avem de-a face. La naiba. Și eu nu vreau să pierd. Adică e primul, unul dintre... N-am mai câștigat niciodată pe Mineplex. Aici a fost. Acolo și gestul ăla. Avea cum să nu dă. La naiba. Șac. Chest. Sper să nu mor până la deathmatch. E primul match la care ajung în deathmatch pe Mineplex. Cum am spus, n-am jucat aproape, n-am jucat de multe ori pe acest server. Bine că am pus asta și n-am luat-o. Nu. Hai mai repede. Hai. Nu. Oh, nu. Oh, nu. Nu vrea să mă citesc. Oh, nu mi-am ales adversarul. Bun. No. Uș. Viața. Poate câștig. Nu câștig. La naiba. Sunt eu cu ăla. Nu cred. Fără teamă, Luca. Nu! Da, cam acesta a fost episodul. Nu uitați să dați un like, un comentariu dacă v-a plăcut, un comentariu dacă vreți să spuneți ceva, un subscribe dacă vreți să fiți la curent cu activitățile mele și un like ar fi foarte apreciat. M-ar motiva mai mult să fac, deci până pe data viitoare, eu sunt Luca, v-am zis, la revedere, pa, pa!